Acesta este linkul blogului nostru. Pa, școală! Salut, vară! 1 iunie este ziua copilăriei. Este ziua lui Iana. Pe 20 iunie. Este ziua când toți ne distrăm. Deci, unii se distrează așa. Today for show and tell, I'm so excited I might yell. Can't wait to... Iar alții se distrează așa. Și alții așa. Sau așa! Vrem să vă dorim o vacanță plăcută, cei care au examene sau fac succese. Succese la toți. Da. Și fiți fericiți. Și la sfârșit. Pa, școală! Salut, vară! Pa, școală, salut, vară! Sau prost, am greșit de ceva. Bine! Deci, unii se distrează așa. Iar alții așa. Alții se distrează, nu iar! Alții se distrează așa. Fac înălță așa toți bine. Nu te distrează. Da mai cam ce trebuie. Haide. Iar alții se distrează așa. E pe hoție, așa e? Crezi că ești cât de inteligentă? Bine, hai. Hai, școală! Salut, vară! Hai, școală! Salut, vară! Încă o dată. Poate pa, școală! Pa, școală! Salut, vară! Și alții așa. Ce-ți faci de noi? Nervuri? De azi, a fost! Anul sau dânsul. Iar noi nu ne distrăm deoarece nu ne permitem. Iar noi, distracția noastră este prietenia noastră pură. Nu, voi spuneți că... Stai. Din 1 iunie Din 1 iunie avem vă arătăm ceva exclusiv. avem regizor nou. Bine, hai să spunem. Din 1 iunie avem regizor nou. Loi. Alexandru. Nu, la început să ne așa. Haideți, din 1 iunie avem un regizor nou. Login. Alexandru. Fața lui nu vă arătăm, dar dacă... Așa numai nu mi-a apărut al video nostru, așa că asta e Nu, fața lui nu vă arătăm. Bine, ați pune focă ta la sol. Hai, am pus, stai serios. Stai! Hai și cu cine? Hai, ieși fă asta. Stai serios la ceva. Asta вообще nu-i de râs. Молодец. Я досводку.